Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur tare mult să vă am alături. Înainte de a începe orice, trebuie să mulțumesc tuturor celor care mi-au lăsat comentarii frumoase, au dat like, au distribuit și în felul ăsta încet, încet mărim această comunitate frumoasă a florilor de lotus. Indiferent că suntem domni sau doamne, da? Avem această caracteristică, zic eu, pe care o are această minunată floare care reușește de fiecare dată să se ridice de jos și din întuneric și să strălucească, cum bine știm, în lumina soarelui. Azi, dragilor, voi face o lectură generală, atemporală. Asta înseamnă că nu are o limită de timp, va fi valabilă din momentul în care voi o veți urmări sau în momentul în care ajunge în viața voastră. Așa că, dragilor, dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că voi vă construiți propriul vostru viitor. Luați decât acele informații și mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii care pot reprezenta pentru voi Luna, ascendentul Venus, da? Sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Bun, dragilor, haideți să vedem cu ce energie am aici pentru voi. Și avem copacul dorințelor care se pare că te cheamă și ar trebui să te menții deasupra acelor zile întunecate din viața ta. Haideți să o luăm cu început. Și avem copacul dorințelor care te cheamă, va îndeplini o dorință aproape uitată. Acum trebuie să vă spun, posibil această carte să ne vorbească de ceva din trecutul tău, ceva care poate a fost necesar să fie distrus, să-i dai seama că este nefolositor și poate ți-ai dorit foarte mult să reconstruiești ceva nou, că este o nouă relație, că este poate vreo nouă casă, că o anumită situație care la un moment dat ajunsese la punctul său final și parcă simțeai că ai fi vrut să o înlocuiești cu ceva. Nu știu, putem vorbi, o să râdeți, dar putem vorbi chiar de, nu știu, poate de o mașină. Da, dau un exemplu. Poate că unii, domnule, a trebuit să renunțați la o mașină, deci era foarte veche și cam făcuse treaba și dar v-ați dorit logic să luați și alta în schimb. Da? Mai mult sau mai puțin, poate la fel ca cealaltă, dar să luați alta în schimb. Avem aici și cam lasă-i gândul. De ce? Poate că nu au fost situația de așa natură încât să te ajute să poți să achiziționezi această mașină. Se pare că vine o perioadă în care lucrul ăsta poate deveni realitate. Am dat un exemplu, da? Este ceva ce voi puteți aplica în funcție de situația fiecăruia. Ceva din trecut care a trebuit să fie distrus, care a trebuit să fie lăsat în urmă, dar intenția voastră de a renoi ceva ce a fost nefolositor pentru voi cumva a rămas la capitolul decât de dorință, iar acum sunt mari șanse ca aceasta să devină realitate. De asemenea, avem și menține-te deasupra zilelor întunecate din viața ta, nu lupta și ai încredere, pentru că lumina întotdeauna se întoarce. Eu aș spune că e posibil unii dintre voi să căutați o stabilitate, o situație în care ceva s-a distrus în viața voastră și poate chiar unii dintre voi aveți păreri de rău și spuneați, domne, eu am avut o relație, adevărat că la un moment dat relația nu a mers bine, relația poate s-a rupt, s-a terminat și totuși parcă nu vedeți, cel puțin în acest moment, posibil să nu reușiți să treceți de anumite gânduri care vă apasă și de anumite întrebări pe care vi le puneți, întrebări care, cum ar fi, de exemplu,
dar dacă poate puteam să trec peste ce a făcut celălalt. La momentul respectiv se pare că nu ai putut și din câte văd aici cărțile îmi spun că a fost ceva peste care nu se mai putea trece. Da? Adică se ajunsese la o limită, dar cu toate astea, faptul că unii dintre voi e posibil să stea de foarte multă vreme singuri sau poate ați pierdut un job, ați renunțat la un job care e posibil să fi fost bine plătit sau să fie avut anumite avantaje, dar cumva ceva acolo era stricat, era putred și a trebuit să renunțați și acum cumva aveți ceva păreri de rău, în sensul că, uite, mai bine tăceam, există și un proverb, știți, că dacă tăceai, filozof rămâneai, dar nu în toate cazurile este așa. Cert este că nu mai durează mult, ai încredere și că după orice furtună va răsări soarele, nu contează că durează furtuna. Haideți să vedem pe partea asta profesională, dragilor, ce vă rezervă următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Viața profesională pentru dragii mei din Gemeni. Haideți să vedem. Da, este ceva din trecutul vostru care nu vă dă pace. Nu vă dă pace, neam. Dar, dragilor, puteți avea un început frumos pe parte profesională și eu aș mai spune un lucru. Pentru a vă elibera de tot ceea ce este vechi, de toate aceste gânduri care vă apasă, indiferent de ce situație vorbim. Acum vorbim de o situație materială. Ar trebui să fiți, cum să spun eu, să vă bucurați de ceea ce este simplu și să realizați că oricum trecutul nu are nimic nou de spus, mai ales pe partea asta profesională. Acum, din ce văd eu aici, se pare că vine o oportunitate destul de bună, dacă nu chiar foarte bună. O mișcare destul de promițătoare, ori o avansare, ori la locul de muncă, ori o nouă responsabilitate la care îi vei face față cu brio, la care tu te vei descurca. Sau pentru unii dintre voi pot obține un job cu o activitate total nouă pe care nu ați mai făcut-o până acum, dar te vei descurca. Și din câte văd eu aici, pentru tine în mod special nu va fi ceva extraordinar, va fi destul de simplu de făcut. E ceva comun, ca să zic așa, această nouă responsabilitate, dar pe care tu o vei face foarte bine. Iar vis-a-vis de această legătură cu trecutul, aș spune că totuși ar trebui să fiți atenți la anumite promisiuni din punctul ăsta de vedere profesional. Și să luați decât acele promisiuni profesionale din partea unor persoane care nu sunt complicate, care sunt cât mai ușor de înțeles, da? În momentul, nu știu cum să zic, poate vine cineva și spune, știi, uite, îți găsesc un job, e bine plătit, e așa, dar știi, trebuie să o faci și pe aia, trebuie să o faci și pe aia, dar stai puțin că trebuie să mai avem răbdare, că trebuie să mai așteptăm. Complicații de genul ăsta, dacă încep să apară cumva, se pare că lucrurile nu au cum să iasă foarte bine. Încercați să fiți bazați pe ceea ce este cât mai simplu și transparent. Da? Ofertele care sunt cât mai simple, cât mai transparente.
De ce? Pentru că e posibil să nu prea să țină de cuvânt cineva cu o promisiune relaționată cu viața asta profesională. Ce mai poate să ne spună? Ne mai poate spune că unii dintre voi e posibil în următoarea perioadă să vă lipsească niște ore, mai ales pentru cei care lucrați pe ore. Da? Și, nu știu, poate ați dat nu ați dat la timp, poate anumite hârtii, poate ar fi mai simplu, nu știu, ați avut încredere în cineva, lasă că mă pontează, lasă că îmi pun orele și nu mai am eu grija. Chiar dacă va fi o nouă responsabilitate, acest lucru mai bine ar fi să-l faceți voi înși vă, să fiți siguri că orele voastre sunt scrise corect, da? În așa fel încât să nu aveți probleme. Haideți să vedem pe partea asta materială ce ne spun cărțile. Viața materială a zodiei Gemeni, te rog. Avem jocul, transformarea și condiționarea. Dragilor, pe partea materială aș spune că schimbări sau pentru unii chiar un interviu pentru un rezultat pozitiv pe partea asta materială. Posibil să apară pentru unii dintre voi un împrumut, da? O mică creștere posibil la bănuți, la salariu sau un mic câștig care să te mai echilibreze așa. Treaba este în felul următor, că apare o transformare și niște condiționări. Transformarea ne vorbește de posibil de hazard. Hazardul poate veni cu o surpriză. Nu știu, poate cum bine am văzut, un câștig neașteptat, dar de asemenea poate să vină și cu o mică schimbare negativă. Dar de ce? Pentru a te obliga să vezi ceea ce nu este real. Condiționarea ne vorbește foarte mult de tentația unei oferte de bani care aparent este super bună, dar care dacă începi să sapi și începi să cauți informații, vei vedea că lucrurile nu stau chiar așa. Așa că mare atenție pentru cei care vreți să faceți un împrumut bancar, citiți litera mică. Nu luați decizii care mai târziu se vor dovedi destul de negative pentru voi. Există ceva aici, într-adevăr, care vă va deschide un pic ochii să vedeți că o anumită ofertă, un anumit contract, poate ceva legat de bani, nu este ceea ce pare. Da? Și apare această transformare în care efectiv e posibil să vină ceva negativ din punct de vedere financiar în viața voastră, tocmai pentru a vă atrage atenția că de fapt lucrurile nu sunt așa cum par a fi și că există aici cineva care are legătură cu viața voastră financiară. E ca cum bine vedem, doar că aici e un leu în blană de miel, la noi era un lup în blana de oaie, da? Cam ceva de genul ăsta. Haideți să vedem cu dragostea cum stați pentru următoarea perioadă, dragilor. Viața amoroasă pentru dragii mei din Gemeni. Da. Lupte, dragilor. Nu vă plictisiți deloc. Avem fulgerul, intensitate și încă o carte, te rog. Încă o carte pentru dragii mei din Gemeni. Dragilor, unii dintre voi
v-am mai spus, vine o ceva, vine, mai ales, dar se pare că vine pe parte amoroasă, dar posibil să aibă o legătură cu partea materială. Ceva. Dacă nu a venit, se pare că va veni acest fulger care te va zdruncina din temelii, cel puțin pe parte amoroasă. Va veni așa cu o intensitate cum nu-ți imaginezi și asta te va obosi un pic, te va face să spui, știi, deja nu mai pot. Da, până aici. Deja nu mai pot. Acum, haideți să elaborăm un pic. Fulgerul vine cu situații negative, situații surprinzătoare, situații care îi tăia pe nepusă masă, iar când vorbim de dragoste, e posibil să vină, nu știu, să aflați de o infidelitate, să vedeți poate că ceva s-a rupt, o relație s-a rupt sau a apărut o separare sau pentru unii dintre voi chiar aș putea să spun că familia e posibil să fie avut ceva implicare în relația voastră, asta să fi dus la o ruptură, la ceva negativ, în general este ceva negativ. Acum, ca un aspect important acestei cărți este că ea, atunci când vine, este ca o palmă pe care ne-o dă universul, divinitatea, în care ne spune, știi, cum vorbim de dragoste, relația asta nu avea o bază solidă. De multe ori Dumnezeu, fac așa, chiar dacă poate sunteți unii dintre voi ateiști care nu credeți în Dumnezeu, dar știți, sunt sigură că știți toate aceste istorii care s-au vehiculat de-a lungul timpului. Dumnezeu de câte ori, da, avem Sodoma și Gomora, da, de câte ori a văzut că omenirea nu-și construia o bază solidă, ce a făcut? A venit cu tot felul de boli, a venit cu tot felul de cataclisme, în așa fel încât trebuia să curețe tot ce era rău construit, ce nu avea o bază solidă și în felul ăsta pe viitor, omenirea să își construiască viața pe o bază mult mai sănătoasă și mult mai solidă, da? Pe niște caracteristici mult mai sănătoase. Cam așa, închid paranteza, cam așa probabil că o să se întâmple la unii dintre voi, cei care se vor regăsi în această lectură. Avem intensitatea care ne vorbește despre a fi, cum să spun eu, în plină acțiune. Lucrul ăsta te va obliga cumva să acționezi foarte, foarte repede. E posibil să ai, cum să spun eu, să trebuiască să duci o luptă cu o persoană care nu va da un pas înapoi, care nu se va lăsa ușor bătut. Puteți fi voi, cei care nu vreți să vă lăsați bătut cumva, vreți să contracarați rezultatul acestui turn, a ceea ce se întâmplă oarecum negativ, pentru că aici este paradoxul cu această carte. Vine ceva negativ, dar care pe viitor se va dovedi a fi ceva pozitiv, chiar dacă în momentul în care se întâmplă noi nu putem vedea lucrul acesta. Dar toată această luptă pe care o vei da probabil cu o altă persoană, în ideea poate de a aplana toată această negativitate, această situație, pe tine te va obosi maxim. Da? Și iar dacă sunteți, nu știu, poate unii care sunteți singuri de ceva vreme, aș spune că nu știu dacă următoarea perioadă va fi un moment foarte bun de a încerca să găsiți pe cineva în viața voastră. De ce? Pentru că chiar dacă vor exista șanse, la rândul vostru va trebui să duceți o luptă, pentru că persoana voastră de interes mai este cineva interesată de această persoană și cumva lucrul ăsta o să vă cam obosească la un moment dat. Haideți să scoatem câte un mesaj, da? Facem așa un mic
un mic joc pentru voi, care îl făceam la începutul acestui canal când l-am început. Gândiți-vă la persoana voastră de interes, gândiți-vă la o persoană dragă vouă sau gândiți-vă la o persoană și la ce ar vrea să vă spună, dar nu are curaj sau poate nu poate. Eu voi scoate 3 mesaje, voi puteți să alegeți mental un număr de la 1 la 3 sau pur și simplu să lăsați ca intuiția să vă ghideze și să alegeți acel mesaj care voi simțiți că este pentru voi. Așa că, dragilor, deja am... Căldura dintre noi este foarte intensă, primul mesaj. Al doilea, aceste sentimente mă mănâncă de viu sau mă consumă, da? Aceste sentimente efectiv mă consumă de viu sau de vie, da? Cum adaptați. Încă un mesaj, te rog. Nu pot veni către tine în acest moment. Nu pot veni la tine acum. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc să aveți cât mai multă liniște, cât mai multă înțelepciune și fie ca toate lucrurile încet, încet să intre în cursul său firesc. Multă energie pozitivă. Nu uitați, cei care nu v-ați abonat încă, cu mare drag vă aștept să vă abonați. Nu uitați de like-uri, nu uitați de comentarii. Toate cele bune, cum am mai spus, multă claritate, multă energie pozitivă, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.